Salutare, oameni buni! După milioane de shorts-uri postat, canalul schimbat, m-am reapucat de Brawl Stars. Numai că nu sunt într-un video atât de normal, sunt într-un video mai special. Jucăm Brawl Stars cu noul aggiornament. Ultimul video a fost când aveam 1000 și ceva de trofee, foarte puțin în urmă timp. Ia cum vedeți, am 11.000 de trofee, îți blochez pe Leon, 40 de brawler, unul mai frumos ca altul, Eli, care vreau să o ameliorez cât mai mult, Crav, Cordelius, primit din Star Drop, Fang, Mortis, Squeak, Lerewelly și mai brawlerul meu preferat, Edgar. Nu pot să spun nimic. Edgar e brawlerul meu preferat. Numai că n-am skin, dar și să fac și Colt. Tot e tare rău de tot skin. Am asta cu Shelly, pentru că ideea mea de când m-am jucat să fiu măcar tăți la rank 10. Așa ar fi mai frumos. Cum vedeți, pus și clipurile și eu să apropie să fac diamant, clip diamant. Este profilul meu, îmi place, dar hai să nu ne mai discutăm atât de mult, să ne jucăm. M-a jucat cu Brawl, hai să ne jucăm cu Colt. Nu credeți că din update-ul ăsta cu Mortis, care s-a ieșit, ne-au ieșit lucruri bune. Ne-au ieșit numai, cel mai bun lucru a fost un skin pe Squeak, așa la fantomă. Dar, în schimb, și cred că e și mai frumos, în schimb, avem hipercharge pe Mortis, dar tot nu pot face, pentru că trebuie să am Mortis la nivel 11 și eu l-am la nivel 9. Și asta e ceva de foarte nervant. Că se întâmplă așa, mereu e nervant, rău de tot. Așa s-a întâmplat și când cu Shelly. Când ți-l dădea gratis, dar trebuia să ai... am câștigat atât de ușor. Nu m-am așteptat. Hai, diferit. Hai să-l acceptăm. Ia să-i acceptați o leacă. Așa. Ia să-i vedem accountul ăsta. Să vedem. Da. M-am așteptat ceva. Bă! Nu m-am așteptat. Așteaptă Eli. 63 de brawler. Eli nivel 11. Eu l-am 14. Are diamant 1. Da, e mult mai bun ca mine. Sigur, 100%. La Megapic și la Ranked nu mă la Megapic-ul ăsta nu mă așa stuchide. Nu mă pasă de. Dar la Ranked tot așa nu-mi prea pasă. Nu aplaudați, cam așa pierdem. Băi, doamne, Edgar. Ălea să are așa skin ca mine, înseamnă că joacă game. Bă, da, mușisul. Bău. Uite, Mandy, dacă... Ia! Uite, sunt enervanți! Bun. Nu te cred. Ce mai s-a întâmplat? S-a întâmplat și mai un lucru care se putea întâmpla. Hai, du-te! Bă, du-te ca să te omoare. Băleu! Bravo! Bun! Nu-mi place! E ca joacă game.
Lele, nu te enerva, bă! Uite-mă, Lele. Nu e tu. Hai, bă, cu Elia asta. E proprio nebunire la total. E chiar bună, Eli. Trebuie să aibă eu un fel din nerv, că de-am avut la viață. Mulțumesc pentru kill. Sunt bucuros. Ai. Eu mi-a zis să practic. Da, asta are cele mai multe kill, eu am cele mai puțin. Din păcate. Așa, Star Drop-ul ăsta o să fie super rare. Eu v-am spus că o să fie super rare. Eu de-am ucisesc mințele la Brawl Stars. Eu mai am un cont. În contul și-al Mititel. Am foarte puțini trofei pe el. Dar nici nu prea joc. L-am numai pe Mortis cel mai bun, că ți-l dă de parcă gratis. Așa, de mâine nu ți-l mai dă gratis. Mă enervează că iconele astea sunt grele de avut. Eu nu le-aș pune dacă aș pune pe asta. Da, asta e, uite. Și au apărut ele, și Star Park-ul. Sunt mai multe lucruri, da. Nu ne prea interesează la știri de Brawl Stars. S-a blocat telefonul. Bă, și s-a întâmplat. Bă, nu mai merge telefonul. Bă, cred că și-a mai urât parte. Bă! Se întâmplă multe lucruri. Asta s-a întâmplat, am prea multe lucruri. Bă, leu, Doamne, nu vreau cu mâinile ude. Hai, bă, mai jucăm vreo 2 meciuri și gata. Sau 1 chiar. Pentru că... îmi dau stop care să fie... Bă, să văd că jucăm cu superiere. Și mai am pe și unul. Deja tot, nu uite lucruri atât de bune. Așa, ne jucăm. Vreau încă 2 meciuri pe așa. Că n-azi ne jucăm doar 30. Da, trebuia să joc de la început, că joc mai mult, da. Video astea îți dureze cam mulțișor. Dar asta cred că sunt ultimul meci. Dacă îl câștigăm de-a mai bun. Uite-am, și-am trollat. Uite, mă bate Byron, ia-te. Am trollat tare. Tare încă rău de tot am trollat. Uite, Shelly. Uite, văleu. De a început superul. Știem eu. E greu de spus. De percearce, eu tot am skin ăsta și tot am și percearce. Așa. E un fel lacrimez. Băleu! Uite-te. Bă, cât scoate fecul și ăla de damage? Uleu. Bine. Astea au fost video, au fost cam plixitor. Dar azi facem un video mult mai tare. Noi ne vedem video următor. Vă spun pa!